Deci nu știu ce s-a întâmplat. Am făcut niște comenzi că comand blocul și ne-am mărit inimile la 100 și ceva, ce 1.000.000. Știi că se încarcă. Lol, mamă, băi, la ce lag am. My God! Asta se întâmplă dacă ne lăsați să ne jucăm cu butoanele. Asta se întâmplă dacă ne jucăm noi cu butoanele. Deci, nu încercați să jucați cu noi Hunger Games, că n-o să ne omorâți în veci. Noi suntem codați. Să te cădați. Cum să ai atâtea enemy, nu-ți mai văd skin-ul. A, da, Nici vă eu. fac skin-ul meu, ia uite aici. Nu-ți mai văd skin-ul. Trebuie să mă mut așa într-o parte. Păi și eu. O măgâr. Câte inimi. Prea multe inimi. Avem și saturation. Jos. Ia, fii antenă. Tu ții filmarea deschisă, nu? Da, e deschisă filmarea. Ține-o deschisă. Poți. Efect. Care era? 20. LOL, câte inimi. Nu ne lăsați niciodată când vedeți un command block. Ori distrugeți-l când sunteți cu noi, ori plecați de acolo. Da. Fiindcă nu se știe niciodată că noi ce se poate întâmpla. Lol. Dacă nu descopeream eu, tu nu mai aveai știrea azi. Ei, na. Ei, na. Ei, na. Ei, na. Ei, na. Apasă-l. Bă, bă, LOL. Asta e la infinit. Mamă, ia, hai să te bat, hai să te bat. Stai așa că pun și poison. Deci 19 asta, da? E wafer, ce e wafer? Wither. Wither, ce e wither? Efectul care ți-mi dă scheleții ăia de Wither. Efect 19. Stai că pun și poison pe noi. Tu mai filmezi, nu? Da, eu filmez. Ah, foarte bine. Dai Da, am De- lag. pe buton. Ce tare! Burți, burți, burți. Și că e discotecă la noi. Da. Și la mine. Și că al naibii nu știu beatbox deloc. A? Al naibii cocalar, ci că tu nu știu beatbox deloc. Parti. Eu. Stai să vezi că n-am terminat încă. Ah, da, am dat 200, cine și Mamă, ce tare! Deci după ce că ne-am certat atâta, nu știu cât, am găsit ceva care ne amuză. LOL. Ia stai! Stai, mă pun pe F1, mamă, ce tare se vede. Ia uite asta. Anulează efectul, ia vezi. Asta? Mhm. Da, anulează. Aha. Bă, ție tot îți mai scurci. Mai vreau o dată. Hai jos, că acum văd că s-am... Stai bă că te omoară, treaba ta. Yeah. Hai jos, dăm efectele principale. Și după aia să... LOL, ce tare. Acum ăsta... Mai dăm lapte, bă, sau ce naiba era ăla. Pentru... Ca să nu Du-te se jos și anuleze ia-te- efect. Du-te și ia-ți efectele de jos. Păi vreau să-mi dispară inimile. N-are nimic, ia uite. Bine, tu Nu, ai vrut. eu nu văd skin-ul. Cu F5-ul. Mamă, cum se încarcă inimile acum că iau toate astea. A, stai că am invisibility. Eu am invisibility? Da, am și eu invisibility. Deci cea mai tare chestie Minecraft-ul. Deci LOL, trebuie să încercați chestia asta. Deci luați toate comenzile de la comend. Păi, fac eu tutorial cum să... O să vă fac eu un tutorial, deci LOL, ce tare. Aici m-am jucat eu cu apa. Păi tu te joci normal. Deci ți-a putut să facă un om cu apa. Nu copii, nu știți.
asta e capodopera mea, asta să mă dau și pe game mode. Uitați capodopera mea de o veșnicie. Da, 3 zile. Deci cât am lucrat la ea, toamne. Hai, încheiem videoclipul aici, eu tot dansez aici. No, eu mai stau puțin cu video. LOL, ce tare! Ia uite-te la clipuri și la porcul ăla de acolo. Da, ai văzut ce șmecher se vede când se dă într-o parte și într-alta? Da. Bă, aici, fii atent, bagi pe fundal aici o melodie dubstep. Știi? De ce? Nu vezi că zici că dansează dubstep, clipperul și Nu, cu nu, o bag pe aia, pe... Da, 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 da. Ai încheiat filmarea? Nu. Da, deci închei filmare.